Salutare TikTok! Acum 2 săptămâni am postat un video despre o hartă foarte veche care a fost ascunsă timp de 430 de ani. A fost regăsită în anul 2017 și pot să zic că mă consider norocos că am și eu, bineînțeles, o copie a acestei hărți care datează de prin anii 1500, în care vreau să vă spun despre celelalte continente despre care nu ni se spune la școală, ele care sunt aici pe margine. Acele sunt alte continente despre care nu ni se spune la școală, nu ne spune nimeni, continente precum Lemuria, Atlantida, care spun că sunt dispărute sau scufundate în urma unui mudflood, și pe această hartă apar toate. Dar acele continente de pe care vă spuneam de pe marginea hărții, de astea multă lume nu știe absolut nimic. Ce este evident că la școală nici nu ni se va spune despre așa ceva. Și atunci întrebarea mea este, când ni se spune de extraterestri, ce înseamnă extraterestri? Că vin de pe alte planete? Sau extraterestru, să vină extraterestru de pe alte continente despre care noi nu știm. Deci, până la urmă, care este varianta corectă? Extraterestru, alte planete, sau extraterestre, alte continente. Dacă este extraterestru, înseamnă că trebuie să fie ceva alt continent. De pe o altă planetă, eu zic că ar fi o altă denumire și nu extraterestru. Este strict părerea mea. Eu v-am arătat această hartă pe care o am și eu. Sunt bucuros că o am. Nu știu cât de bună este calitatea imaginii, dar o am și într-un format mai bun care poate fi dat zoom. Deci cam așa arată această hartă care a fost ascunsă timp de 430 de ani. Sper că v-a plăcut. Cercetați și voi și trebuie în primul rând să vă detașați de ce ați învățat la școală. Pentru că școala a fost inventată de masoni, învățăm doar ceea ce vor ei ca noi să știm. Nu sunt teorii ale conspirației, nu sunt, eu mai știu ce alte denumiri. Este purul adevăr pe care la școală nu îl vom învăța niciodată. V-am salutat, numai bine!